Duminică seara la Cugir a avut loc un incident mai puțin obișnuit. În jurul orei 21, deranjat de muzica dintr-un apartament din bloc, un tânăr de 26 de ani a solicitat intervenția oamenilor legii. Nemulțumit probabil de măsurile luate de jandarm, tânărul a apelat de mai multe ori numărul de urgență 112 și a solicitat reîntoarcerea acestora. În aceste condiții a fost nevoie din nou de intervenția echipajului mixt de ordine și siguranță publică, iar acesta lua măsuri pentru aplanarea incidentului și l-a sancționat contravențional pe reclamant cu amendă în valoare de 1000 de lei. Pentru evitarea unor situații de acest fel, reamintim cetățenilor că tulburarea fără drept a liniștii locuitorilor, prin producerea de zgomote cu orice aparat sau obiect, ori chiar prin strigăte sau alarmă, precum și proferarea de injurii, expresii jignitoare sau vulgare, amenințări cu acte de violență, constituie contravenții și se sancționează cu amendă cuprinsă între 200 și 1000 de lei. De asemenea, trebuie avut în vedere că legea 61 din 1991, republicată, prevede o sancțiune contravențională sub forma amenzii cuprinse între 500 și 1500 de lei pentru cei care organizează petreceri cu caracter privat și utilizează aparatură muzicală la intensitate de natură a tulbura liniștea vecinilor, în corturi, alte amenajări sau în spațiu neacoperit, situat în perimetrul apropiat imobilelor cu destinație de locuit sau cu caracter social în mediul urban. Important de precizat, numărul 112 trebuie apelat doar pentru situații speciale. Trebuie să fim conștienți că în timp ce sunăm în mod repetat la numărul 112, blocându-l, în acest timp altcineva poate fi salvat.